eu îi luam. Dacă nu i-am mai luat pe lui, sau... Dacă eu n-am comandă din afară și mi-a adus, eu nu mă duc la ei. Aia nici taică cu la el taică cu ei era înalt, era mare așa, nu era așa. Nu-i băie și hai! Și mai găsat. Da, adu la mine. Avea din cine să ia bunicina. Atos. Aici, aici. Adu la mine. Șivă! Bă! Hai! Dar intră în apă, în cățel. Dar nu vrea în apă, frate, deloc. Fuge din apă. Stai niște pe față. Motivul e chiar să facă boala în nuță, nu-i facă bine. Na, nu așa o brațe să-i duci la copile, că dacă nu, să de malul că tine să rea aici. Bagă când nu e bagă. Doamne, ce înțelegeam. Am băgat-o să dea așa. Andrei, ei bățul Atos. Ei bățul Atos. Hai, nu mai știu. Atos, lasă mie. Lasă mie. Lasă. O plajă e tipul ăla mai înaltă. N-am vrut să iau pe tine. Da, iau în apă, să duc acolo. Așa, am apărit. S-a chinuit acolo, și când le-ai de securitate, a făcut acolo. Toată lumea călărește. Jacob! Dai voie acum, hai! Dai voie! Dai voie înapoi. Jackie!